Bună ziua, stimați telespectatori, bun regăsit în partea a doua a emisiunii noastre. Vorbim cu un șef de top. O să aflăm astăzi cum poți să devii, cum poți să excelezi în acest domeniu, un domeniu despre care se tot vorbește în ultima perioadă. Au apărut și canale specializate care, iată, țin de bucătărie și din acest motiv am hotărât să-l invităm astăzi alături de noi pe un maestru, se numește Mihai Zamfira. Bună dimineața! Bună dimineața! Bine ați venit, domnul Mihai. Telespectatorii vă cunosc deja din câteva emisiuni, apariții TV, nu aveți prea mult de timp de când ați venit în Piatra Neamț, am înțeles vreo 2 săptămâni. Maxim 2 săptămâni. Maxim 2 săptămâni și deja sunteți cunoscut, ați apărut la televizor, v-ați făcut, așa să spunem, intrarea cu brio. Vă mulțumesc mult pentru invitație și pentru ocazia de... Pentru puțin. Și noi suntem curioși să aflăm de la dumneavoastră așa cât mai multe lucruri. Știu că nu prea spuneți dumneavoastră din secretele bucătăriei, dar fapt... Da? Spuneți? Da, un bucătar care nu spune... Nu este ori nu are secrete. Ori nu are secrete, ori se ferește să-și piardă locul. Sau nu e sigur pe ceea ce face. Am înțeles. Dumneavoastră ați venit în Piatra Neamț și ați venit într-un loc select. Chiar ieri vorbeam cu colegii în redacție, că știam că veniți la emisiune și spuneam, cred că cei de la Central au adus un maestru așa să atragă acum lumea de sărbători. Și am aflat că dumneavoastră ați venit pentru o perioadă foarte lungă aici în Piatra Neamț. Da, contractul este pe durată nedeterminată, nu ne împiedică nimic să continuăm. Am înțeles. Haideți să ne povestiți așa puțin cum ați început dumneavoastră cu domeniul acesta culinar. E mai greu. Am început într-o bucătărie unde nu vedeam decât saci de cartofi și saci de ceapă. În armată? Nu? Nu. Sau unde? Nu, în armată. Că și noi în armată, dar la un restaurant privat pe profil italienesc. În Ploiești, se numea Mocambo. Eram tânăr, eram crud. Aveam o bucătăreasă șefă mai în vârstă, cu care nu îmi spunea din secretele sau nu aveam timp sau se întorcea cu spatele când făcea ceva la plită. Eu eram dornic. Și atunci nimeream imediat la saci cu cartofi, la saci cu ceapă. Unde e munca grea, unde e munca mai necalificată. Nu existau mașini de curățat cartofi, totul se făcea de mână și m-am specializat atât de repede să fac respectivele lucruri, că aveam timp și de bucătărie și între timp mai spălam și gresia prin restaurant. Aha. Inevitabil, începuturile trebuie să fie și acestea. Spălat pe jos, pe la curățat. A fost o experiență cruntă cu spălatul pe jos. Aveam gresie albă, cu chitul negru se vedea. Și când a trebuit să frec, am frecat chitul, dar a ieșit alb. Și când m-a ridicat, am avut surpriza că cei 10 metri pătrași râdeau toți. Am continuat toată sala, că nu era în degrade după aceea. Am înțeles. Dar cum ați început, de ce nu v-ați făcut, nu știu, citeam undeva în statistici așa, că băieții sunt atrași de mașini, de... Eu am fost atras de mâncare, de bucătărie. De bucătărie, da? Nu prea. În primul rând am fost atras de mâncare, ca să fie clară situația. Sunteți un gurman. Sunt un gurman. După aceea am fost atras de bucătărie pentru că trebuia să mi le pregătesc și vroiam să ajung la gusturile respective. Mama și bunica Dumnezeu să ierte, gătea foarte bine. Mama gătește foarte bine. Mă ajută și cu conservele de iarnă, mă ajută, spre rușinea mea, nu am timp eu să le fac și apelez cu mare încredere și îmi face tot felul de lucruri. Am înțeles. Deci asta era. Deci dumneavoastră ați hotărât domeniul acesta. Și asta se întâmpla în urmă cu? Cu mulți ani, foarte mulți ani, aproape 20 de ani. Aproape 20 de ani. Când industria asta așa, bucătărie, erau școli, eu nu mai știu, înainte pe vremea lui Ceaușescu erau ceva. Erau școli de specialitate, dar nu toți porneau pe calea aceea în clasa 9, să zicem, puteai să o faci la AJUOFM, cum am făcut-o eu. La forțele de muncă erau cursuri de specializare în meseria de bucătar, se făcea practică, se făcea studiu și era un curs de formare rapid. Acum, după părerea mea, nu contează dacă este un curs intens, deși este mult mai bine pe o școală așezată decât un curs la formare pe automat. Pe rapid, am înțeles. Deci dumneavoastră ați început cu un curs de asta foarte interesant. Uite, chiar putem să dăm și telespectatorilor noștri. Deci din cursurile acestea de AJOFM, pe care mulți nu dau 2 bani,
Nu că nu dau doi bani, nu cred că vor găsi. Iată că dumneavoastră ați bine, după cursul ăla n-ați devenit, nici șofer nu devii după ce faci nu devii, dar dă posibilitatea de a activa în domeniul respectiv și dacă ești interesat, faci o intrare în... Faci intrarea în domeniu și dacă ești interesat și persuasiv și încerci să faci totul exact cum trebuie și cu dorință de a acapara cât mai multe cunoștințe. Și un curs de asta cât a durat? Era 6 luni. 6 luni de zile. Cât poți să înveți în 6 luni de zile? O nimica toată. O nimica toată, nu? Da. Ați învățat și de, cum să spun, și de ciorbe, și de felul 2, și de desert, că vă dați seama, bucătăria e aproape infinit. Nu acolo chiar a fost la foc automat. Ce am învățat ulterior în bucătăriile de restaurante și am început să urc gradual. Deci marea, cum să spun, cunoaștere o faci la locul de muncă. Da, clar. Clar. Au apărut acum, eu sincer mă uit în ultima perioadă, m-am și plictisit de tot ce se întâmplă în politic, și chiar mă uit pe canalele acestea specializate cu mâncare, cu ce se întâmplă, au început să se facă emisiuni de ce se întâmplă în bucătăria unui restaurant. Oamenii nu știu de fapt ce muncă e în spatele unui restaurant. Da, este în restaurant sunt 5 oameni la mese, o liniște, cântă o muzică în sus. Ei, în spate e o adevărată forță. Emisiunile de specialitate, unele sunt regizate, unele nu. Aha. Că e clară situația. O atmosferă naturală într-o bucătărie e mult mai tensionată, nu e totul idilic. Când vine, filmează, cântă muzica și dă mea la mână, totul e organizat. Nu, mai există și perioade în care mai grăbești lucrurile, nu este totul idilic. Au apărut bucătari de emisiune regizată, au apărut bucătari de Facebook care lucrează câte un plating sau o farfurie, o lucrează ore întregi pentru așa, o șterg în lumină. La sfârșit o editează în Photoshop, în etc. și scot o farfurie și zice, wow, ce bun este bucătarul respectiv. Au apărut bucătari care s-au afirmat la clipe, au apărut bucătari care s-au afirmat în show-uri culinare live, deci sunt mai multe categorii de bucătari. Sunt un bucătar cel mai bun este bucătarul care face restaurantul pe care îl ajută cu mâncarea să fie rentabil, părerea mea. Realizatorii de televiziune, producătorii de televiziune din Marea Britanie, mă rog, din țările unde industria era mult înaintată, prin anii 70, și-au dat seama de potențial și-au dat seama că oamenii vor să se uite la asemenea gen de emisiuni, dar în perioada aia era greu de găsit, mi-aduc aminte că am citit, oameni care pot să și vorbească și pot să și facă în același timp. Deci era imposibil așa și găteau, cum să spun, emisiunile erau statice, apărea o persoană, toca, aranja, nu vorbeau. Acum emisiunile acestea au devenit show și am văzut că și dumneavoastră ați făcut un reportaj cu Ana, colega noastră. Deja sunteți și pe partea asta, am văzut că vă pricepeți cât de cât. Mulțumesc, dar să știți, există o problemă cu bucătarii care nu vorbesc. Bucătarii care nu vorbesc, ori așa au învățat rețeta, ori nu se pricep să vorbească, ori atâta știu. Pentru că un bucătar care apare și nu-ți explică de ce zdrobește cățelul de usturoi pe fibră, de ce doar se rumenește, de care sunt consecințele, ce iese dintr-una, ce nu trebuie să iasă din respectivul loc. Acela când un bucătar nu poate să-ți dea explicațiile pe partea aceasta, e o problemă. Și a apărut Jamie Oliver, care el reușea să și vorbească, făcea și show, făcea și așa și au văzut că potențialul este mare. Între timp au apărut foarte mulți care, mă rog, gătesc la televizor și ne dau indicații. Dumneavoastră, când priviți la o emisiune de genul acesta, priviți cu alți ochi, vă dați seama că nu sunt ei chiar așa de meseriași? Nu, fiecare bucătar are ceva bun și apreciez că au avut curajul și vin să dăm imagini, Nicu, îmi cer scuze. Vin și pun în evidență lumea din bucătărie și preparatele și stilul de gătire. Deci în orice emisiune ai ceva de învățat de la un bucătar. Părerea mea. Ne întoarcem la bucătărie, ceea ce se întâmplă în spate. Iată, dumneavoastră
lucrați cu mănuși, sunteți exact ca la chirurgie. Ce cu masa aceea, roșu, galben, e așa? Nu, sau? sunt tocătoarele pe culori, trebuie Aha. să se respecte niște coduri de igienă în bucătărie. Fiecare carne, de exemplu, carnea netratată are culoarea roșie pe tocător. De ce? Carnea netratată are bacterii. Carnea tratată are tocătorul culoarea brună. De ce? Dacă eu pun o carne tratată pe tocătorul care a fost de carne crudă, automat se am înțeles. atinge de tocător și pleacă acele Și bacterii. în spatele, în bucătărie, de fapt, ce se întâmplă? Dumneavoastră sunteți un creier, un coordonator, un manager care aveți o echipă, că nu puteți face dumneavoastră, bănuiesc, totul, nu? Un bucătar șef fără echipă nu e bucătar șef. Întotdeauna am ținut cu oamenii pe care i-am coordonat în limitele bunului simț, adică nu am avut partipriuri. Întotdeauna am încercat să-i respect, am încercat, mulți oameni privesc venitul la serviciu, mă duc la serviciu. De ce? Să treacă 8 ore. Nu, eu pun mult mai mult preț pe calitatea pe care o dă orei respective lucrate. Deci dacă lucrezi într-o oră, ceea ce poți să stai în 4 și să lucrezi între timp, e un câștig. Pe mine mă interesează omul să-și facă treaba. Nu cer nimic mai mult de la un om. Adică am principiile mele. La dumneavoastră munca e, eu cel puțin așa o văd din afară. Sunt evenimente care acestea trebuie fiecare sunt adaptate. Sunt momente când, nu știu, toată echipa trebuie să lucreze la un eveniment, la o nuntă. Dar întotdeauna lucrează toată echipa. Deci nu există o parte din echipă să stea și o parte să lucreze. Nu. Toată tura colaborează și lucrează. Toți au meritul de a scoate ceva frumos din mână. Am schimbat micul dejun, îi felicit, au avut răbdare, sunt foarte receptivi, sunt ca un burete, pe iau orice informație. Acolo diferă mult faptul că sunt 4 stele, nu? Un hotel de 4 stele. Trebuie să ne ridicăm la standarde. Trebuie să ne ridicăm la standarde. Și nu numai să ne ridicăm, ci să le și menținem. Cel mai greu nu e să te ridici. Cel mai greu e să menții acel lucru constant. Și, mă rog, când, eu știu, pregătiți un eveniment. Dom'le, avem un eveniment. Aveți o ședință, aveți o, cum să spun, puneți lucrurile, sau fiecare știe treaba lui, sau... De fel, echipa este împărțită pe departamente. Ca bucătar șef am o mână dreaptă, un sus-șef. Cum era executivul sau bucătarul șef înainte și bucătarul 1. După bucătarul 1 urmează șefii de tură, bucătarii 2. De la bucătarul 2, deci de la șefii de tură... Deci fiecare are pătrățica. Deci se discută evenimentul, li se explică, dacă există ceva ce nu știu sau vrem să iasă într-o anumită formă sau să aibă un anumit aspect sau alt gust, li se explică acel gust, acel aspect, cum trebuie să fie final, se face încercarea și după aia se merge cu totul stil bandă. Adică fiecare om este direcționat pentru un anumit lucru. Nu va avea un om să ia tu masa de la început până la sfârșit, nu clar. Dumneavoastră, cei din bucătărie, sunteți separați de cei care servesc, nu? Cei care servesc, cei din sală. Deci partea de beverage, partea de ospătari sunt dincolo de ghișeu și n-au voie să intre în bucătărie, dar există o permanentă colaborare între noi și ei pentru satisfacția clientului. Întotdeauna trebuie să vorbim, așteptăm de la ei sugestii. Ei intră în contact cu clientul, trebuie să fie foarte buni pentru a întreba clientul cum servește un preparat, poate unul nu mănâncă usturoi în ziua aia sau are o alergie la ceva, sau noi ne așteptăm de la ospătar să vină și să ne spună: șef, vreau fără aia, cu aia, și poate tipul de gătire a unui tip de carne, să spună: vreau un sânge mediu, bine făcut, medium rare, medium well done. Sunt mai multe tipuri de gătire a cărnurilor. Am înțeles. În funcție de suculență și de gradul de coacere. Dumneavoastră, deci, sunteți cel care supravegheați totul. Ce vă place dumneavoastră să gătiți mai mult? La ciorbe, la felul 2, la desert, la... Partea de bucătărie caldă mă atrage prin
E versatilă. Deci pot să mă joc cu ingredientele, pot să creez gusturi noi, pot să văd ce mi-a plăcut și pot să-l îmbunătățesc. Pe când la partea de rece este un pic mai static. La partea de rece contează mult partea de creație, de decor, de aspect, în orice contează decorul, dar la cald eu pot să mă joc mai mult cu gusturile. Am înțeles. Am înțeles. Văd și aici vă jucați cu tigaia. Contează foarte mult de unde îți procuri ingredientele. Contează. Cu ce lucrezi, clar. Da? Iată, văd că aveți produse care arată foarte bine. Se vede cum miști tigaia, că au început acum, nu se mai mestecă în tigaie. Se învârte stilul ăsta așa din încheietură, e foarte des folosit. Câteodată când le gătești prea puternic, dacă pui o lingură pe ele, le distrugi aspectul sau o spatulă. Sotându-le le permiți o mișcare circulară și se întorc pe partea cealaltă. Da. Ne vine mai ușor decât să stăm. Mai zgâriem și tigaia dacă mai folosim o spatulă necorespunzătoare. Ei, iată, se vede că în jurul dumneavoastră roiesc oamenii. Este și Ana vă încurcă pe acolo. Mă rog, nu vă încurcă, vă dădea... A fost o prezență foarte agreabilă. Da. Ce se gătește? Iată, le aveți toate puse, se lucrează exact ca nimic spuse la bucătăria, trebuie să fie ordine. Cred că asta e principalul lucru într-o bucătărie. Țin foarte mult la ordine și la igienă. Asta zice și Ana când a venit. Bă, frate, că totul pus așa, că de acasă nu ți le pui. Cel care gătește acasă nu și le pune el chiar toate în față. Așa, băi, avea totul pus pe culori, pe farfuriuțe, pe cantități, pe... Nu, dar așa ceva se întâmplă frecvent. De ce? Lucrând la la carte și venind foarte multe comenzi, nu-ți permiți să mai faci drumuri suplimentare. Pleacă, desfă punga, ia de acolo, încep și tot. Trebuie să ai o pregătire preliminară. Am înțeles, Insamplasul trebuie făcut, deci doar să pierzi timpii de gătire. Să te rezumi exact la timpii de gătire. Câștigi timp pe foc, ca cel din sală, să nu aștepte și la să nu avem reclamații. Am înțeles. De ce lucrați cu mănuși? Transpiră mâinile de obicei. Aha. Și nu e igienic. Un alt lucru pe care l-am observat. Nu este nici greșit să lucrezi fără mănuși. Să nu condamnăm. Da, e o măsură de siguranță. Am văzut, o măsură de siguranță. Când ați venit, mă rog, ați avut nevoie de un timp să vă acomodați în bucătărie cu oamenii, cu... Da, este normal. Și acum sunt în acomodare, pentru că nu am terminat perioada de acomodare, am intrat foarte repede în pâine, am intrat foarte repede în schimbări, în structura unui sistem, schimbarea de structură, a aduce lucruri noi, gândim evenimente, meniuri, gândim meniuri de mic dejun, am schimbat micul dejun, am schimbat fața. Apropo de micul dejun, că mi-ați spus de 2 ori că ați schimbat micul dejun, ce ați schimbat la micul dejun? Stilul de așezare și preparare. Stilul de exemplu, brânza de burduf o îmbunătățesc cu unt, îi pun anumite verdețuri pentru a da gust, o prezint sub formă rotundă într-un ramachin cu niște ardei copți deasupra pentru a combina gusturile, să nu mai fie numai gustul de brânză, adică să fie și altceva. Deci omul trebuie să se bucure și vizual. În primul rând, atât vizual cât și el direct gustativ. Direct cu ochii se duce prima dată pe un produs. Clar. Am înțeles. E tot la autoservire, nu? Da, este un bufet, peste un număr de anumite persoane se face acel bufet, are parte de cald, are parte de rece, parte de patiserie, fructe, pâine, tipuri de pâine diferite, mult mai multe. Ce vă doriți dumneavoastră? Să atrageți clienți pentru evenimente, nu? Ce își propune? Automat, nu neapărat acest lucru. Eu îmi doresc ca acel client care vine la micul dejun, ăsta e celul meu primordial. Clientul care vine să servească micul dejun să fie super mulțumit. L-ai câștigat, pentru că nu? îl câștig ca și client în hotel.
După Deci aceea cei care vin la micul or să dejun, vină automat și restul. Se cei leagă. care vin la micul dejun sunt implicit cei cu business, poate nu, Da. în Piatra Neamț, Da. sunt în trecere, am înțeles. Și spuneți dumneavoastră că micul dejun e o carte de vizită a Da. hotelului, al restaurantului Da. în prealabil. Dacă el e mulțumit la micul dejun, Are un început de zi frumos. el pleacă cu E impresie. primul lucru pe care îl vede în ziua respectivă. Aha. Micul dejun. Da, și asta îi dă un tonus pozitiv. Aveți foarte mare dreptate, așa este. Și mie mi s-a întâmplat. Rețin, poate nu mai rețin cum erau în camere, dar la micul dejun știu Clar că... l-ați reținut ce ați mâncat. Da. Da. Hotel Sheraton din Bruxelles, într-adevăr, nebunie ce era acolo. O plită imensă, mi-aduc aminte, o plită imensă, o omletă. Așa, colegul nostru din emisie, cred că este mai mâncăcios ca dumneavoastră și nu spun. Nu s-a văzut. Da? Nu s-a văzut, dar să știți că nici noi nu ne explicăm. O omletă de 1 metru pe 1 metru, făcută sucuri naturale, instalații de tot felul, ceva, o nebunie. Și în Salonic, iarăși, un hotel de 4 stele, într-adevăr, tot ce vrei și ce nu vrei. Și într-adevăr rămâi cu micul dejun din... Da, nu poți să spui că din cei care se vin la tranzit o să câștige evenimente. Dar lucrăm și la meniurile de evenimente. Meniurile de evenimente Că și aici nu e le o vom concurență. face mai scumpe. Deci să nu perceapă lumea greșit. Mhm. A venit Zamfira Mihai, crește preț. Nu. Chiar o să mergem la niște prețuri super decente față de altele locații. Mhm. Vrem să-i atragem atât prin preț, cât și prin diversitate și inovații. Asta e. Nu Inovația. vreau să-i dau același lucru care îl are altcineva. Vreau să-i dau altceva. Vreau să-i dau alt aspect, vreau să-i dau alt gust și vreau să-i dau același preț sau poate și mai jos. Mhm. Deci vreau ca să am niște prețuri decente pe piață. Niște prețuri competitive. Politica de preț nu este să a venit o echipă nouă, elaborează, inovează și am ridicat prețurile mai... Nu. Suntem în grilă. Calitate mai multă. Deci am reținut la dumneavoastră. Deci ideea asta cu inovația în bucătărie contează foarte mult. Da, Dacă contează nu aduci... ce imaginație are bucătarul. Că, de exemplu, un cetățean vine la o nuntă, poate o dată pe an vine la o nuntă la central, la dumneavoastră, sau de 2 ori vine și are același meniu, băi, am fost la central și dumneavoastră cam știți ce dau ceilalți pe piață, știți cam ce... și știți cum... Evident, a studiat concurența, e adevărată concurență. Sunt de fapt au fost 2 hoteluri în Piatra Neamț, sunt 2 hoteluri în Piatra Neamț care, mă rog, mari. Care... Eu nu sunt în concurență cu mine. Eu sunt în concurență cu mine întotdeauna. Deci îi prevesc pe ceilalți ca și colegii noștri, orice concurență este benefică pentru că îți ridică standardul de calitate. În viziunea mea ne respectăm concurența, este pur și simplu un business, nu mergem pe concurență neloială să dăm în cap la unul sau să-l vorbim. Nu. Acolo arăți, deci în bucătărie arăți ceea ce trebuie să arăți, ceea ce poți să arăți. Mai departe de asta... Într-adevăr, arată foarte bine zona aceasta de oraș. Veneam într-o seară mai târziu, într-adevăr, zona asta, colțul ăsta, magazinul Petrodava, de ce să nu spunem, arată senzațional și hotelul dumneavoastră. O întrebare pentru domnul bucătar, s-a gândit să fie tutore, să predea și la alții? Bănuiesc că predă în bucătărie, că, na, fără îndoială trebuie să le spună și celor din jurul lui ceea ce vrea să facă, că dacă nu-l înțelege nimeni și le ține numai pentru el sau... Întotdeauna mi s-a spus că am ochi de soacră și caracter la fel pentru că sunt bombănitor. Întotdeauna m-am dus. Eu cer omului, dar nu-i cer fără să-i arăt. Întotdeauna trebuie să-i arăt. Și întotdeauna celor din echipa cu care lucrez, colegilor mei, le cer anumite lucruri și le explic cum se fac, dar revin și a 2-a oară și a 3-a oară, de-aia mi se spune că sunt un pic soacră. Iar de predat, am predat în orice bucătărie în care am fost. Mă bate gândul la un moment dat să predau sau să fac niște cursuri și pentru cei care într-adevăr vor să intre în tainele bucătăriei, dar mai e până atunci.
Adică să vă faceți cunoscut. Acum, fiecare își pune pe internet, își face, cum spuneți dumneavoastră, propriile rețete și arată maestria și arată, pentru că și acest domeniu văd că a ieșit foarte mult în față. Bănuiesc că e cineva care vrea să învețe de la dumneavoastră. Aveți tineri talentați în bucătărie care vor... foarte mulți. Da? Orice om din bucătăria pe care am întâlnit-o aici are câte un mic talent și se potrivește. Depinde. Calitatea unui bucătar șef e să-l descoperi și să-l așeze în locul în care trebuie în bucătărie. Acum câțiva ani știu că eram la o emisiune și era o doamnă de la dumneavoastră, de la restaurantul dumneavoastră, o doamnă directoare care spunea: domnule, avem foarte mare problemă pe piața muncii să găsim oameni calificați în acest domeniu, mai ales că noi acum suntem, iată, de 4 stele. Într-o echipă contează foarte mult liderul. Liderul este ca o locomotivă, trage pe ceilalți. Dacă știi ce să ceri de la oameni, dacă știi cum să le duci și să-i educi gustul și să-l verifici, pentru că aia e datoria ta, eu zic că se poate face și cu oameni mai puțin calificați, dar cu trebuie să aibă multă voință și să persevereze în ceea ce fac. Nu, adică a venit, l-am certat sau i-am reproșat că un lucru n-a ieșit. Pentru că eu sunt tipul de om care spun, când nu-mi place ceva, îi spun: asta e o porcărie, asta nu o servim, te rog frumos, dă-o la o parte, ia-o din nou. Un om normal, pentru că nu pot să mă risc, frate, că nu pot, lasă ce că merge eu? așa, Da. nu merge. Nu, la mine pur și simplu nu merge. Lasă așa că merge așa, nu merge. Este un lucru pe care nu-l accept în bucătărie. Vreți să câștigați oameni care să vină ziua la masă, să câștigați clienți în... Da, deja hotelul are mai multe locații deschise către partea de servire a mesei. O să deschidem o parte de bucătărie tradițională într-o cramă pe durata lunii februarie. Interesul este să facem preparatele de mânuță făcute de noi acum. În luna februarie, nu acum în decembrie? Nu în decembrie. Acum au toți acasă. Toți au acasă. V-ați gândit bine, da. Nu, toți au acasă. Toți au acasă, da. Și nimeni în nu ar mai... februarie, este gata. și de marketing un pic. Da, se termină. Trebuie să fim cu toate departamentele în colaborare. Am înțeles, da. Și după aia, parcă aș mai mânca ceva. Hai să mergem. Ideea aceasta de a scoate omul din casă, e greu de scos omul din casă. Vorbeam cu cei de la un mall, de la ieșit din oraș. Dom'le, ei au venit din București. Dom'le, vedem aici în zonă că greu scoți oamenii din casă, să-i aduci la mall, să-i aduci la cultura aceasta, a shopping-ul, să mai stea un pic, să mai, eu știu, mai mănânce ceva, nu neapărat, ai cumpărat, pac, ai plecat, ai pus în mașină. Asta e ideea de a ieși din casă. Duminica, la prânz, să iasă omul să mănânce în oraș, spre exemplu. Da. Foarte bine, deci cultura asta se va dezvolta în România. Automat standardul... Eu nu zic în România, zic în zona noastră de aici. În orice zonă. Da. Deci eu privesc România ca pe un tot unitar. Noi suntem undeva la granițe. Granițele Uniunii Europene, granițele gastronomiei, deci sunt pe râmuri pe care noi abia le explorăm. Dar mentalitatea se va schimba clar. Din lipsă de timp, oamenii vor veni, sau din necunoștință de a face lucrul respectiv, vor veni ca să-l mănânce undeva unde într-adevăr regăsesc gustul care l-au mâncat la bunici, și ceva nou. Că da, și ceva asta vorbeam și am văzut în multe emisiuni, chiar zilele trecute mă uitam la niște emisiuni, făcea cineva în zona mediteraneană și zice: nu poți să vii în insula Corfu, turist englez, și să cer cartofi prăjiți așa, sau pizza, italienii cer pizza așa. Cer ceva tradițional, ceva din zonă, adică da, asta e. Noi nu știm să ne vindem bucătăria. Nu știm să gândim prezentarea ei. Asta încercăm, să prezentăm altfel. Prezentăm altfel, să avem gusturile altfel, să avem și preparate altfel, să avem alte tranșări, alte tipuri de friptură. Contează cum tai carnea, cum o așezi. Contează orice, contează de la marinat până la
cum iese așezată pe farfuria. Când ați venit aici, ați prezentat o expoziție zilele trecute, de ați luat și ochii și mirosurile tuturor invitațiilor de la Central. O să vedem imagini de la acel moment, imediat. Într-adevăr, acolo cred că s-a muncit foarte mult la decorare, la... Da, erau primele zile în care anunsesem. A fost totul foarte în gravă. O să mai avem astfel de evenimente. O să venim cu alt tip, cu altă idee la următoarele evenimente. Asta a fost o rețetă pe care ați prezentat-o dumneavoastră Da. zilele trecute cu, iată, foarte multe... Un curcan cu sos de merișoare și cu caise confiate, da. Până nu-i faci și un pic de design, un pic de, mă rog, să se bucure ochiul, da. Altfel nu atragi clientul, degeaba îi dai un... Deci ce e deasupra acolo este praz. Deci este un praz, dar este un fel anume făcut, fănișorul de praz. Deasupra este pătrunjel, dar este tot la fel, altfel făcut. Este pătrunjelul praz. Am înțeles, totul trebuie să fie alt. Da. Pentru cei care doresc să vină în domeniul acesta, probabil mulți se gândesc, domnule, cum se câștigă în domeniul acesta al bucătăriei? În domeniul bucătăriei? În salariul meu este confidențial, dar se câștigă bine. Deci dacă îți faci treaba bine... Când lucrați la pizzeria aia și spălați pe jos, o să-mi spun, doamne, nu lucram, da, fără îndoială trebuie să trec și prin perioada aia. Automat, oricare trebuie să treacă, pentru că altfel... Nu știi, nu cunoști. Se spune că e foarte ușor să ajungi în top, dar e foarte greu să te menții. Pașii făcuți mari, m-a învățat data asta, și niște pași nesiguri. Mai încet și mai sigur construit și mai fiecare cărămidă cu siguranță. Fără îndoială că salariul dumneavoastră nu poate fi ca un salariu de... Este un salariu dar bun, la 4 stele sunt și cerințele foarte mari. Clienții sunt... au alte așteptări. Ei sunt judecători. Merg la Central, la o nuntă, merg la un eveniment, merg, vă dați seama, își pun o rochie, cheltuiesc foarte mult nu? Păi și iau ce și iau. Și când ajung acolo, sunt dezamăgit. Vă dați seama. Totul trebuie să meargă gândit. Ei, iată că e o gândire managerială, e o gândire de altfel. Ăsta e mers. Iată și imagini de la expoziția despre care vă spuneam, ceva de vis, halucinant. Niște cănițe de ciocolată. Cănițe de ciocolată, umplute cu tot ce vrei și ce nu vrei. În meseria asta trebuie să fii foarte activ, foarte inovativ, altfel vine altul. Pe turnantă vine altcineva și ți-a fața. Întotdeauna o să învățăm la bucătărie, părerea mea e că înveți de când intri în ea și până ești definitiv. Pot să vă întreb cum ați ajuns să luați legătura cu respectiva instituție? Cu Hotelul Central. Cine v-a găsit? Cum v-ați găsit? M-au găsit. Dânsii v-au găsit, da? Da. Au căutat pe... Unde ați căutat un bucătar, aveam o cunoștință comună, respectiva cunoștință nici n-am știut, m-a recomandat și am ajuns să purtăm discuții. Sunteți dumneavoastră bucătari, sunteți ca antrenorii de fotbal? Mergeți unde găsiți o echipă mai bună? Nu? În principiu nu, dar te lovești, sunt diferite. Deci pe piață aceste fluctuații de personal sau migrații de bucătari, șef sau bucătari se fac datorită faptului că oamenii vor să crească. La un moment dat, dacă oamenii pe care îi întâlnești și cu care crești aleg să se limiteze la un anumit moment și tu vrei mai mult, deja este un conflict de interes. Și automat fiecare se duce în drumul lui. Unde ați mai lucrat? În ce? Am lucrat lanțul de hoteluri internațional, Internațional Iași, Internațional Sinaia, Internațional București. În străinătate? Am lucrat în Franța, am lucrat în Italia, am lucrat în Suceava, îmi place zona Moldovei, eu sunt din Ploiești de loc. Am lucrat la Zamca în Suceava, foarte frumos complexul, extraordinar.
niște oameni tot la fel extraordinari, la fel cei de la Internațional, am lucrat la Stejarii Country Club în București, cel mai mare centru de wellness din România, am lucrat la Sky Ploiești, este cel mai mare. Deci aveți un background în spate care spune foarte multe. Și bănuiesc că e o meserie în care trebuie să mereu să te specializezi, să te ca în medicină. Mereu să fii la curent cu ceea ce e nou. Și mereu să de unde vă inspirați dumneavoastră? Sau de unde învățați? De unde? Sursele sunt diferite. Deci dacă ai o bază solidă și cunoști o bază ca bucătărie, de exemplu, baza bucătăriei sunt sosurile. Sosurile se împart în sosuri reci, sosuri calde. Sosurile reci se împart și ele. Sosuri pe bază de maioneză, etc. Sosurile calde se împart pe partea de demi-glace, se pleacă brun spaniol, cu vin porto sau sosuri pe bază aici de o altă problemă, trebuie să sortezi sosuri de gratinat, beșamel, mornei, etc. Sosuri cu portocale, maltezul, de exemplu, sau cu portocale roșii. Dar trebuie să ai bazele. Acele baze dacă le ai și acele sosuri dacă le ai și știi tipurile corecte de gătire ale cărnurilor și știi tipurile corecte de gătire ale legumelor, deci deja poți să începi să te joci. Deci primul pas ăsta e. Trebuie să ai o bază solidă. Să știi cum le combini. Pentru că dacă vii și spui vreau să fac cu tare lucruri și nu ai cunoștințele solide despre... Faci o mâncare, dar o mănânci numai tu. Da. Și zici, domnule, ai mâncat, dar n-ai... Trebuie să știi cum să combini condimentele, trebuie să știi cum să legi o garnitură de un preparat de carne, trebuie să aibă un condiment comun, trebuie să știi cum le ornești. Sunt anumite chestii care merg ornate cu lucruri crude, anumite chestii care merg ornate cu lucruri prăjite, că și în gură trebuie să fie un amestec de gusturi. Trebuie să știi când trebuie să-i dai un crocant peste un sos, o alună pisată sau ceva. Câte amesteci, nu amesteci acolo ca să... Nu. Da, sunt 4 gusturi într-o farfurie, eu zic că sunt de ajuns. 3-4 gusturi maxim. 3-4, nu armonie sau dar și acele gusturi pot fi făcute din alte gusturi. Aici e secretul la bucătăria caldă. Deci acele 4 gusturi predominante sunt făcute din alte gusturi. Se apropie sărbătorile, pregătiți ceva deosebit? Pregătim preparatele pentru cramă, care o să o deschidem. Și acolo va fi tradițional românesc, deci nu... Da, va fi o altă atmosferă, o altă muzică, o altă... Vinul fiert, bănuiesc că... Lăsăm o să fie o surpriză. Și asta când va fi? La început sau la mijlocul lunii februarie. Când se mai dezmorțește lumea puțin, așa, da, mai se întorc din unde mai au... Sperăm îndrăgostiților să putem să le deschidem crama pentru... Dumneavoastră gătiți acasă? Da, gătesc acasă. Da? Normal că gătesc. Asta e... Dom'le, unii gătitul ăsta îl vedeau ca un mare chin, dom'le, așa și... Da, gătesc rar. Rar. Sunt foarte mulțumit, gătește bine, soția nu sunt o fire pretențioasă, și vreau să spun că mănânc orice dacă e făcută cu bun simț și cu gust. Da? Când nu-mi place ceva, soția, deci am avut un episod, mi-a făcut o cerbiță, am făcut-o mai light, știi, da? Gustatul zice, cum e? Zic, da, fiecare cu gust, dar nu m-am mai atins de ea. A doua oară n-am mai făcut-o așa, a schimbat-o. Și ce a spus? Știți că eu mănânc la serviciu, dacă tot stau... exact, asta a fost explicația. Dacă stau toată ziua mâncare, eu mai pot mânca acasă. Da. E destul de complicat, să n-ai un maestru acasă să-i mai gătești ceva, niciodată nu veți fi... Nu, dar dumneavoastră, dacă vreți să o impresionați așa, ce îi faceți? Știți gusturile, Știu cum mănâncă, da. Și pentru mine pasiunea este carnea de oaie. Ei, da. Pe cuvântul meu de onoare, deci nu-mi place vita cât îmi place oaia, nu-mi place nicio altă carne. Știu că e cea mai... în România carne de oaie chiar rar, nici nu... Deci eu mănânc carne de oaie, nu pește, nu vită, nu porc, nu... Plăcerea mea e să fac pieptul acela, să aibă și puțin seu, să fie întrepătrat.
Aia e plăcerea mea. Aha, deci aici e române, piept de pui, ce zici? Nu. Oaie. Deci Nu, eu zic las român, orice românul, în general, piept de... Să știți că nu. Românul este foarte deschis pentru toate gusturile de Da? carne. Nu. Vin români care comandă de la cotlet de berbecuț, picior de oaie, genunchi de oaie sau ce mai facem, până la rulade de oaie, până la anumite chestii, cu coastă de oaie, cu coroană de oaie. Și... Da. Pentru Revelion bănuiesc că aveți ceva în cap. Avem ceva, da, sau ceva mai mult. Da. Sau exact. Și bănuiesc că va fi ceva care va lua față, că Revelion... Important este să fie cu gust și să se simtă lumea bine, atmosfera, deci totul trebuie să fie la superlativ. Nu poți să excelezi într-un domeniu și să dai chips în altele sperând că acel domeniu. Deci noi de aceea lucrăm ca să le avem pe toate și sunt sigur că toate vor fi la superlativ. Cineva sunt novice în bucătărie, îmi place să mă joc în combinarea condimentelor, nu știu cât de mult mă mint ai mei că e bună mâncarea gustoasă, ce să fac să fiu mai profi, vă întreabă cineva. În primul rând trebuie să aibă o deschidere către condimente. Condimentele nu sunt numai condimentele care le cunoaștem tradițional. Condimentele înseamnă orice mirodenie, motoul meu fiind Dumnezeu este gurmand. Dumnezeu le-a lăsat pe toate, dar a lăsat nucșoara într-un alt loc al pământului, scorțișoara într-un alt loc, cacao într-un alt loc, curcuma în alt loc. Toate astea, eu îl sfătuiesc să le încerce. Să le încerce și dacă are un gust dezvoltat, întotdeauna... Ghimbirul folosit? Ghimbirul, da, folosesc ghimbirul. Am văzut că se folosește foarte mult. Da, folosesc ghimbirul, este foarte aromat, este foarte bun și este foarte sănătos. Îl sfătuiesc să citească despre fiecare condiment în parte sau să citească doamna respectivă. De ce? La fiecare descriere de condiment, dacă se uită în Wikipedia sau într-un Larousse gastronomic, o să vadă cu ce merge acel condiment. Este alt secret pe care un bucătar trebuie să știe. Când îi spune maghiran, trebuie să știi la ce îl pui. Când îți spune enupăr, poți să știi la ce îl pui. Când îți spune mentă, trebuie să știi în ce combinație pui, că merge la miel, că merge cu miere, că merge la anumite sos. Când ați încercat o rețetă nouă sau ceva nou, faceți cu hârtiuța, cu rețeta lângă sau... Nu neapărat, întotdeauna mă duc și încerc gusturile să iau treptat. Trebuie să existe un gust de bun simț, adică nu trebuie să fie predominant un condiment când încerc un amestec de condimente, pentru că secretul la amestecul de condimente este să le pui în cantități de bun simț ca niciunul să nu acopere pe celălalt. Și trebuie să găsești întotdeauna condimentele care sunt care merg împreună. De exemplu, cacao merge cu menta. E una... Am văzut ciocolata cu ardei iute. Nucșoara merge cu fructul. Da. Ciocolata merge cu iute. Da. Pentru că activează anumite papile gustative în gură și simți altfel gustul de la ciocolată. Asta e singurul secret. Da. Am înțeles. Bănuiesc că dumneavoastră, având toate astea în capul dumneavoastră așa, nu mai stați să le căutați așa, cum să spun, le simți, deja le ai în... Știi cam ce i-ar lipsi. Da. Știu că mă uitam la James Oliver și spuneam, dom'le, da, eu sâmbătă așa stau și mai inventez rețete. Cum le inventezi așa? Nu le... Ei, el probabil ajungi la un nivel încât trebuie să... Ești obișnuit. Da, ești cu ele așa și le poți face fără să greșești. Apropo, mai greșiți? Mai dați greș în... O, da, mai greșesc. Da? Greșiți și dumneavoastră? Da. Nu pot să zic că nu greșesc. Mai greșesc. Mai rar, dar mai greșesc. Mai afumați, mai prăjiți mai mult, că niciodată pe foc nu poți să le ai în... Dar când vrei să faci ceva cum trebuie și te concentrezi la 100% la respectivul produs, trebuie să fie 100% ceea ce trebuie să ai. A fi bucătar înseamnă să încerci diferite combinații, ne spune cineva, de condimente, la final să fie unul exploziv pozitiv, vă întreagă? Exploziv pozitiv? Nu trebuie. Deci gustul combinației să fie exploziv.
nu gustul unui condiment, pentru că dacă un condiment le acoperă pe celelalte, nu se mai simt. Deci să fie în doza aia de bun simț, încât gustul per total, amestecul de condimente, să creeze un gust care să fie într-adevăr exploziv. Da. Și asta, probabil în timp, făcând multe rețete, îți dai seama că cât Da. e și cât merge dintr-un condiment, cât merge... Am văzut în bucătărie indiană să pun condimente, frate, cu duiumul, pui tot felul În de... bucătăria indiană, și nici- deci amestecul de condimente deja este făcut. Un amestec garam masala sau Da. un amestec de curry, deci mai multe tipuri de... Deci e deja făcut condimentul ăla. Ei ce fac? Ei îl duc spre extrem. Este bucătăria indiană este foarte interesantă, extraordinar de bună, dar excelează în amestecul acela, adică gustul ăla este foarte puternic. Și am văzut că nici Dar culoarea... este un amestec, E un amestec, de condiment, da. care conține de la piper Szechuan, rădăcină de Câte curcuma. rețete a stricat, vă întreabă cineva, până să ajungi șef? E, Sper să nu afle niciodată patronii mei. Patronii, da, că ați stricat de la ei. Da. Suficiente ca să și învățați, bănuiesc, din paste cu ciocolată, mai multe nu Nu trebuie. sunt adept. A, deci Paste. există. Da, eu aș face niște paste din ciocolată, paste cu cacao, da, aș merge. Deci dacă merg spre dulce, că e o provocare acum ca să mă gândesc la o rețetă rapidă, aș merge la niște paste cu ciocolată, dar făcute pastele de mână, de casă, dar cu cacao în interior. A, cu cacao în interior. Domnule dragă, nu știți cu cine stați de vorbă. Nicule, te aud în emisie, deja simt că vrei să pleci. Am înțeles. Da, trebuie să... Timpul își pune amprenta, așa, făcând două omlete. Domnule, la omlete care e rețeta? O omletă e cea mai greu de făcut. De ce spuneți asta? Pentru că trebuie să știi să faci o omletă ca să... Cât bați ou, cât... Nu neapărat. Cum o faci și la ce foc o faci. O faci acoperită, descoperită, o faci la salamandră, o pliezi, o întorci pe partea cealaltă, lași o parte crudă pe interior în care să lipească și pui niște brânză și niște felii de bacon prăjit crocant. Poți să te joci oricând, poți să faci o omletă cu legume, dar să-l prăjești legumele în interior, sau poți să le lași legumele al dente ca să fie în combinație cu brânza de capră pe care gândești să o pui în rulada respectivă și când muși să se simtă mai crocant. Mai crocant, da. Poți să pui roșia la sfârșit sau poți să pui o roșie deasupra ca să-ți gratineze la temperatură, ca să-și lase sucul în interior. Deci o omletă are N posibilități de a fi gătit. Asta a fost, stimați telespectatori, imaginația unui bucătar. Deci faptul că bați oul în tigaie și o faci... Nu, omletă nu se poate face simplu, se poate face cu ciuperci, se poate face cu un culis. Deci poți să amesteci, poți să faci o omletă de ouă cu ciuperci, să blendezi niște ciuperci și să le pui cu ouă, să le amesteci, să faci o omletă cu ciuperci și după aia cu niște ciuperci tăiate. Sau poți să-i dai cu un sos de brânzeturi, poți să-i dai cu brânză bucăți sfărămițată, cu roșii crude. Am înțeles. Când mergeți în concediu, în vacanțe, în locuri, mă rog, în nu alt... gătesc. Nu la asta mă gândesc. Căutați să mergeți să vedeți, să testați piața, să vedeți ce gătesc ăștia pe aici. Mă rog, pe unde... Și când plec în afară și când sunt în țară, doresc să văd unde mă duc unde mi s-a spus, domnule, se mănâncă bine, are ceva extraordinar. Studiați pe internet, vă uitați, vă interesați, domnule? Nu neapărat. Cea mai bună reclamă e reclama din gură în gură, de la om la om. Dacă un om îmi spune, zice, domnule, am mers acolo și acolo am găsit cea mai bună pastram sau cel mai bun bulț sau cel mai bun ciolan de porc sau era făcut altceva. Mă duc acolo ca să văd ce are în plus. Pentru că vreau să știu cum l-a făcut. Dar când comandați, spuneți, domnule, să nu fie așa, să fie așa. Nu. Nu? Spun, domnule, nu. Adu-mi ciolanul pe care îl faci tu cel mai bun. Pentru că nu vreau ca să-i schimbe stilul pentru mine sau să mă duc eu să... Dacă omul mi-a spus că e cel mai bun, păi mă duc acolo să văd exact ce face respectivul. Și să nu le dați emoții. Băi, a venit un
super profesionist vorba de în emoții, sală pentru că și nu aveți e- grijă cum gătiți, că Ca om trebuie să fii de calitate, nu să știi să discuți cu omul, nu știu, eu consider că, da, în bucătărie sunt executiv, pe stradă sunt. la omletă vă întreabă cineva să strecurați ouăle? Ați auzit? Nu neapărat, dar le-aș bate foarte bine. Sunt mai multe tipuri de a bate ouăle. Se bată la blender de mână, pot să le fac cu o spumă rapidă, foarte bine bătută la un blender cu pahar de viteză, pentru a o aera. Pot să fac o omletă stil scrambled egg, jumări, pot să fac o omletă tradițională cu niște jumări din niște o placă mai tare de slănină Au plecat, colegii mei au plecat. tocate foarte mărunt și puse deasupra crocante. Sunt mai multe stiluri de a face omleta. Mie mi se pare unul dintre capitolele în care acolo vezi inventivitatea unui bucătar. De la lucruri simple. Da, nu... se poate face bătută și după aia să spargi ouă în el, cum se face menemenul la turci. Foarte... Ați spus la un moment dat de bucătăria românească. Noi ce avem așa, românii, de care ar trebui să ne... Noi avem bucătăria noastră, ținem. deci toți spun, zice, domnule, noi nu avem bucătărie, da. Sunt perfect de acord că cei care și-au trecut în palmares sarmalele sunt turcii, dar sarmalele sunt și la noi. Noi le-am luat, deci nu putem să spunem că o mâncare pe care noi o mâncăm de sute de ani nu este și românească. Poate nu este partea de inovație, dar... N-a avut nimeni grijă să o înregistreze ca brand național. Nu, sarmalele vin de la turci, dar noi am luat și am prelucrat în stilul nostru sarmaua respectivă. Sarmaua respectivă ne aparține. Dar pe parte de mâncăruri avem păsatul și avem bulzul. Mămăliga? Nu e că există și polenta în Italia. Eu fac cu unt, cu mai... Noi au secretele lor, au secretele lor, da. Vă mai întreabă cineva micii românești. Nici pe ăștia? Micii românești? Micii tot de la Târgi. Tot de la dar micii se făceau înainte, se făceau numai din carne de vită și de oaie, rețeta veche de prin 1800 și ceva, dacă mi-aduc bine aminte, și se puneau pe gheață, peste noapte, se folosea anason stelat, se folosea chimion, în rețeta respectivă se folosea piper, deci ingrediente, și condimente aduse tot din sud de la turci, dar erau foarte bine primiți, se făceau numai din vită cu oaie. După aceea a intervenit și porcul, deci... L-am adus noi pe meleagurile noastre și fără porc, parcă știți cum era ăla, că nume, parcă totul fac. Totuși, tot carnea de porc e cea mai bună legumă. Vedeți. Vă întreabă cineva, care ar fi cea mai ciudată rețetă pe care ați făcut-o? Care mi-a reușit sau care nu mi-a reușit? Dacă mă întrebați pe mine, rețete ciudate astea cu crabi, cu chestii de astea de mare pe care... Am făcut picioare de crab Alaska, sunt niște crabi care au picioarele undeva aproape între 70 și 90 de centimetri, se taie pe lung, se fac cu un sos de unt, tarhun, usturoi, lămâie și încă vreo 2-3 mirodenii și se servesc cu legume la cuptor sau... Întrebați pe domnul, pentru că am văzut o rețetă de tamagoyaki ceva? De pe partea de bucătărie japoneză, da? Care conține și sake și zahăr. Sakeul, mirinul. Dumneavoastră cunoașteți, domnule, deci nu sunteți de la... Sakeul, mirinul, zahărul sunt niște ingrediente care se folosesc în bucătăria japoneză. Am avut plăcerea să mergem la un act demonstrativ la un partener de-a nostru la Bilancea, unde a venit un maestru, bucătăria japoneză intrând în patrimoniul UNESCO, a venit să facă o demonstrație de sushi și tot. Și am văzut respectivele rețete, dar ne-a explicat foarte clar, ca și la voi și la noi, inflexiunile în bucătăria japoneză există. Deci
unii fac cu pastă miso, deci de soia, unii au pastă miso de soia albă, galbenă, brună, depinde de perioada de maturare, fermentația la soia diferă, deci diferă și gusturile de la regiune la regiune. Deci, ca să-i spun clar, inflexiunea dacă punea sake sau nu punea, sau dacă punea zahăr sau nu punea, depinde, bănuiesc, de zonalitatea respectivei bucătării. Păi asta e și farmecul, că dacă stai tot timpul în aceleași rețete, cum stăm noi, în aceleași rețete de exemplu, de Crăciun. Dumneavoastră, ce ați recomandat pentru masa de Crăciun? Niște cărnați cu ciuperci. Cărnați cu ciuperci în interior? Da. Sau cu ciuperci în interior. Da? O pastă de carne cu ciuperci în interior. O pastă cu carne cu ciuperci. Deci nu sunt așa de, nu știu, grei. Nu, asta aș mânca eu. Aha. Asta aș mânca eu. Sau niște cârnați de casă tradițional, dar să le schimb puțin gust. Pentru mine, nu? Aha. Și altceva? Hai, se face salată de băf, se face... În cram o să vedeți mai multe, sunt mai multe, dar îmi vin în cap acum. Pe partea de oaie aș mânca niște rulade de oaie. A, deci sunteți cu oaia... Da. Aha. Ruladă de oaie, am înțeles. Da. Care merge cu? Cu vin roșu. Cu vin roșu. Aha, am înțeles. Da, eu nu știu câte ați învățat dumneavoastră de la invitatul meu de astăzi, dar un lucru e clar, că, iată, pornind de jos, da, de la spălat podeaua, poți să ajungi să lucrezi la 4 stele și de aici încolo lucrurile pentru domnia sa par foarte simple, da? Cum se joacă el cu toate ingredientele în farfurie. Dar iată că se poate ajunge în viață, pornind de jos și chiar în acest domeniu care, ce părere aveți? E un domeniu de viitor? Poți să faci bani? Poți să trăiești și vă bine? Explic și de ce. Bucătari sunt bucătari și bucătari. Bucătari care au ales să plece după ce s-au format în afară, sau bucătari care și-au făcut formarea în afară și s-au întors în România. Bucătarii care și-au făcut formarea în afară și s-au întors în România pot să ducă gastronomia mai sus. Bucătarii care deja s-au format în România și au prins cât să câștige bine în afară și au plecat în afară, e greu. E greu. Că de acolo de unde ești nu poți să promovezi gastronomia românească. Nu poți să înveți echipele de tineri care vin. Mulți spun suntem cei mai buni în afară, extraordinar, îi respect pentru... Dar au plecat pentru ei. Nu au plecat pentru noi. Pentru noi cei care am rămas aici. Da. Pentru nu-i condamn, Doamne ferește, sunt... Am înțeles ceea ce e foarte bine. Dar apreciez mai mult un bucătar care s-a format în afară și s-a întors în România și continuă să aducă ceva nou. Pe când cei care s-au format în România și pleacă în afară, îi înțeleg, oricare pleacă după bani, și la mine dacă ar fi greu aș pleca, dar... Cineva cred că știe cu rețeta cu cărnații, că e o rețetă bună, deci i-ați lovit pe oameni unde, da, le-am dat de gândit. Eu vă mulțumesc foarte mult. Eu vă mulțumesc mult. Mihai Zamfira a demonstrat că este un master chef. Nu v-ați dus la un top chef. Nu mă leg, de fapt nu mă leg nici de top chef. Eu sunt oarecare din... Dar vă cunosc ăștia din branșă și nu v-ar fi primit, că le luați premiul din prima. Eu vă mai aștept la emisiuni, poate mai facem și alte rețete, poate le facem live și la orice evenimente, da, la orice evenimente, cu mare drag. Domnul Mihai Zamfira v-a convins în această dimineață despre calitățile domniei sale și despre o meserie care cred că este și frumoasă, e grea, e și frumoasă, ca să parafrazăm cântecul ăla, imnul, da? Viața în bucătărie. Da. Vă mulțumesc. Eu vă mulțumesc, Doamne ajută. Și vă mai așteptăm pe la noi. Atât pentru astăzi, o zi bună vă dorim, la revedere, până mâine dimineață, aveți grijă de voi.